Nimeni nu s-ar fi așteptat ca în această perioadă ploioasă pompierii să intervină și pentru a stinge incendii, nu doar pentru a ajuta în zonele calamitate de inundații. Duminică noaptea, fânarul unei gospodării din Gâdinți s-a aprins, flăcările ridicându-se chiar la 7-8 metri înălțime, după cum spun martorii. Construcția a ars în totalitate împreună cu 5 tone de fân și 2 tone de lemne pentru foc, depozitate în apropiere. În data de 5-6-2016, la ora 23-23, am fost anunțat prin 1-2 despre un incendiu în satul Gâdinți, comuna Gâdinți, din județul Neamț. La fața locului s-au deplasat două echipaje cu apă și spumă și echipajul smurt. Ajuns și acolo s-a constatat că ardea o construcție de tip fânărie cu lucernă depozitată în aceasta, precum și lemne de foc depozitate în imediata apropiere a fânăriei. În urma incendiului au ars construcția tip fânărie, construită din lemn și învelitoare din tablă, cu o suprafață de circa 40 de metri pătrați, lucernă circa 5 tone depozitată în fânărie și lemne de foc circa 1,5 tone din imediată apropiere. Pompierii ajunși la fața locului au reușit să salveze aproape 6 tone de lemn pentru foc, precum și anexele gospodărești din apropiere. După primele cercetări, autoritățile au ajuns la concluzia că incendiul a fost provocat intenționat. Au fost salvate lemne de foc și anexe vecine, lemne de foc circa 5,5 tone. Ca și cauza de producerea incendiului a fost folosirea intenționată a sursei de aprindere pentru a genera incendiul. Încă nu se știe cine a dat foc fânarului, însă polițiștii desfășoară cercetări pentru a afla identitatea piromanului.